Salutare tuturor și bine v-am regăsit la Minecraft! Haideți! Deci mi-a dat crești și cum zic, nici nu mă auzea adică. Deci fix când să filmez eu, mă caută lumea, pe cum să nu. Și mi-a stricat filmarea. Și în videoclipul acela, care nu l-am postat pentru că m-a sunat lumea, de m-a spart. Vreau să merg la minet, să găsesc un pic de iron. Vreau să fac un crafting table aici. Un crafting table. Trebuie la craftat. What the fuck? What the fuck? E să câștigă. Gata. Deci, trebuie să fie târnăcopul ăsta, târnăcop, lăsăm aici să fie, ce să fie, mai până să fie. Și hai să mergem, la, dă-te bă câine! Nervează. Asta e altă viață, vă facem. Poate, da. Poate și frate, niciun pic de iron. Niciun pic, ca. Nici măcar o mină, frate. M-am oprit și cății ăștia, poate găsesc chiar aici lavă și mă aruncă ăștia, că-i sparg. Ia stai tu aici, jos. Stai tu acolo. Cum șerbi. Deci am dat până și de... Am dat și... Ia stai și tu jos, mă. Deci n-am găsit iron, dar găsim... Ăsta, acolo se cheamă redstone. Oh, boss, găul. Și găul. Pot, măcar am găsit găul. Dar fi bun și iron-ul. Măcar am găsit găul, frate. Deci asta e o lume, mai ghiniunistă un pic, se pare. Deci găsești lemn de tărupi și fuck you. Nu zic că n-a... Și eu n-am văzut. Deci găsești lemn de tărupi la lumea asta. Frate, și nu găsești iron. Frate, în puii mei. Deci eram mereu norocos cu iron și acum nici nu mai găsesc iron, nu puii mei, găsesc restul. Păi cum să nu? Asta e mă pui de ales. Asta e niște torci. Gata. Nu știu că nu s-a găsit aici, n-a zis. Stai că mă ridic. Am zis, nu cu tigrăbit. Fuck. Trebuie să iau așa restul, nu să iau... Nu pot.
să le... Fuck you. Dacă găsești diamante, deci dacă veneau câinii cu mine, muream aici. Iron! We are the Champions League. Pe bune, pe bune. Uite fi. Da, n-am mai vorbit. Nu știu de ce. Nu, deci nu mai știu ce să spun. Mă credeți? Nu mai știu ce să spun. L-am luat. Deci ați văzut că n-am mai spus nimic. Deci nu mai știu ce să spun, frate. Dacă am găsit ceva căul, avem 29 de căul și un iron. Bă, ia stai, frate, bă, să arunc eu niște chestii care nu-mi trebuie. Asta nu trebuie, asta nu trebuie, asta nu trebuie. Hai să le iau. Doamne, era să arunc. Ăla. Doamne, și torțile. Era să le arunc, hai de capul meu. Fac eu doar. Punem aici asta, asta. Pe n-a venit de undeva lava aceasta. Și a făcut episodul de 9 minute. Hai că facem de mai multe minute. Facem de oraș și pe minute. Mama, nici nu mai am mult ăsta.
dacă găsesc diamond, e cel mai tare. Vin înapoi. Fuck you. Nu știu, n-am zis. Nu știu. Este înfundat. Palatinul ce se aduce. Vânătoale. Fuck you. Oh my god, dar de unde vine? Vine de undeva asta. Fui de capul meu. Bine că n-am luat clinicul. Ce-am găsit? Iron. Și putem lua tot ce ne trebuie. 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 Fuck you. Fuck. Mama, acum găsesc iron. De gârlă găsesc. Iron am. Să facem repede un crafting table. Este înfundat. Palatinul se aduce. Vânătoarele cele. Hai să mai luăm. Că mai trebuie să mai iau aici. Mă, dacă găsesc diamond pe aici, e de mișto va fi. Găsesc diamond. Vedem ăsta. Trebuie niște căpține facă. Bagă tot iron-ul. Bagă și ea. Așa mai decât. Nu se mai trebuie, nu ceva. Aștept să fac repede iron-ul. Hai, iron-ul. Două. Hai, repede, 3. Așa. Fă repede un turnăcop. Să luăm asta. Este înfundat. E meu. Fuck you. Nu mă risc. Fuck. Deci, hai frate, deci am găsit și noi redstone, iron. Deci, nu uitați să, hai să strângem 10 like-uri și 10 comentarii. Nu uitați să dați un like, un share, ca să vadă și prietenii și un subscribe, ca să vedeți ce mai fac eu pe aici. Și până data viitoare, eu am fost Darius și până data viitoare, pa, pa!